She piped up. Pipe it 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 up. Hei, salutare prieteni și bine am venit la un episod. Astăzi ne jucăm Draw și ăsta-i. Da. În sfârșit am făcut un fucking dragon legendar. Ce dă camera. Nimica special. Și da, în afară de asta, nu știu ce o să fac în acest episod, în afară să mă film cu dragonul ăsta. Dar na. Sunt mai prostii mai pe aici. Dacă nu. Da. De ce vreau să spun? Haideți să începem episodul. Astăzi chiar nu știu ce să fac. Mi-am mușcat de munci că s-a adăugat un update, dar nu știu. S-au băgat din așa, nu? Da. Extraordinar. Adică stați un pic. Ok, am revenit. Da, Sebi. Cred că ați văzut. Oricum nu mai contează. Astăzi cred că o să mă duc la hub. Mai întâi. Și încă nu stau băgat fac un update-ul ăla. Nici nu știu că nu o să se mai... Fix într-o, mă. Wow. Fix într-o va intra Sebi. Și nu... Oricum am chinuit cu căcatul ăla, văd că prea tare m-am obișnuit. Deci... Da. Vreau să... intru la câteva betelor din astea. Și da. Hai să vedem. Încă 2 player. Da, până atunci nu știu despre ce să povestim. Și da, oricum, chiar acum începem. Top. Ok, 3, 2, 1, haideți mai repede. Așa. Am chestia asta, am uitat. Dar chestia asta, doamne. Și am mai 2 geamuri, ce vrătăi. Du-te naiba. Beche de foso. Du-te naiba. Așa. Nu, du-te naiba. Ne simți cu dracu. Hai, dai! Dai! Frumos. Așa. Da, cred că e interesant să mă joc pe aici. Ok, am luat de heal. Uite ce incompetent e tâmpitul ăsta. Ce level ai, mă, cu ciocă? Oricum. Nu, da. Așa, dă-i. Oh my god. Fugi. Oh my god, am blocat aici. Ok. Opa, stan, prietene, stan, prietene. Oh, fugi, dă-i. Așa, dă-i. Oh, yes. Oh, da, dă-i. Get wrecked. Yeah. Frumos. Dar nu știu, mă, obiectivul meu e ca să... Oh my god. Deci haideți mai repede. Nici nu știu ce fac. Deci trebuie să fut flag-ul. Da, m-am prostit eu cu stanul meu. E folositor să nu ai ce spună. Nu să nu... Oricum. De-i baza asta, ra. Că e 0-0. Aici. Așa. Și mai exact, unde e flag-ul?
Chiar nu știu. Haha. Ăsta-i singur aici. Aha, e drept, e drept, e drept, e drept, e drept. O, da. Ok. Oh, i-a luat trofii pe el. Deja, unde este ăsta? Nu știu. Hai. Eu vin la tine și te bat. Da. Uite, mă, că tot ratez. Asta. Oh my god. Foarte enervat. Am uitat că el are chestia asta și e foarte OP și e foarte enervantă în același timp. Doamne, cred că în acest episod o să vorbesc prea mult, în sensul că nu pot să vorbesc prea mult. Da? Mi-amintesc că filmam cu OBS, că îl mai am, dar nu mai folosesc, deci. Oh my god. Nu știi ce? Nu mai... Nu. Că tu ești asta. Așa. Dă-i. Dă-i! Mă enervează. O să-l omor și pe asta și nu pot să mi se încarce stamina. Hai de capul meu. My team. La. Haha, pierde. Aha. What the fuck, ce fain arată asta? Acum. Am câștigat. Am câștigat. Da. Ok, play again. O să jucăm câteva din astea și nu știu. Stai, nu mai era pe o prostul de mine. Wow. Sebi. Eu filmez fix. Ai de capul meu. Nu știu cum a chestia. De că s-a plictisit și el. Dar ce asta? Nu știu, că damage în plus. I don't know. Că nu putem să ne atingem. Nu! Că ne ia flemul. Bine, știi ce? De ce nu pot să-l iau? De la ce echipă sunt? Prostul de mine. What the... Te morți. Hai că l-am făcut. Hai, go! Go. Hai, până nu ne prinde. Așa, nu, aici. De ce nu mai am flag-ul? Nu trebuie să sar. Ce? Da. Ok. Mă cer! Oh my god. Ești morți. Hai, double! Oh my god! Nu! Nu te
naiba, de naiba, de naiba, la la, la la, la la la. Ce face asta, nu e prost? Uite la noi. Haha, prostule. Până nu te prind, nu te omor. Prea enervant. Prea enervant. Iare. Prego. Ok, trebuie să luăm. What the? A dat nu te naiba. Ăștia. Au făcut. Oh my god. A făcut double kill. Să mă dau aici. Da, mă, ăsta e albastru, mă. What? Cât de shield-uri are? Nu, asta. Hai să... Mă, cât de shield-uri are ăla, mă? Poți să ții 2 shield-uri la tine? Încă era și gunslinger. Ok, haideți să povestim în acest despre chestii, pentru că chiar mă plictisesc. Vreau să vorbesc despre ceva, nu știu despre ce. De naiba. E și tu, Neo Ninja. Mirar. Ai, mă. De capul meu. Futu-ți morții, mătii. De te prind. Mă, dar nu joacă cu Neo Ninja la aici. Adică da, pentru că are chestia și cam enervant câteodată. Așa. Așa. Ok, e 9 la 8. Că am mai putea să capturăm LOL. Ar fi bine. Am câștigat. Îi dăm complay again. Hai să dăm exit. Nu știu ce să mai fac în acest episod. Adică... acum că a schimbat chestia asta, nu mai e teren. Ce nașpa. Oricum, Sebiului ar fi foarte ciudat să mă întâlnesc cu el în Cloud. Că nu știu dacă a ieșit din Cloud. Nu știu. Ok. Foarte ciudat. Dar na, haideți să pun trofeul ăsta 8. Așa. E și mai la nimeni. Asta. Ok. O să trec și pe la Sebi sau salut. Filmez trove. Ok. Dar na, haide acum să mă duc altundeva. Ok, haide să mai... Sau să fac rutina sa. Sebi. Nu știu dacă... Cred că v-am arătat asta că am terminat. Oricum. Da, chiar nu am ce să fac, deci o să mă duc la hub. Sebi tot o să mă urmărească. Wow. Da, cred că am așa să... Acum haide să intru în asta.
Nu jucăm 2 meciuri și încheiem episodul. Ar fi fost o chestie să intre asta cu mine, dar na. Deci haide să văd unde ar fi asta. Ok, e sus. Gândește. La la la. La la la. Ok, trec. Aaa! Mi-a luat ăsta. Hai, hai. Oh my god! What? Ui, mei. Cum a dat aia, mă? Ok. E bă, ce era aici? Dă-i, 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 dă-i. Oh my god, nu! Egal, în bază îmi crește mai repede, nu! Era că crește mai repede viața. Trebuie să capturăm de Godard. Aaa! Eu sunt albastru, nu! Mă căvăresc de ăștia. Lasă-mă să-mi fac viața. Dacă nu vrei pe tine și domnul. Vrei asta? Bine. La la la. La la la. Ai. Dă-i. What? Bine, știi ce? De acum o să fac obiectivul. Vai de capul început ăsta. I-am strins acum la asta, nu? Na. Hai. Uite. La la la. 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 Hai, n-am luat. Opa. Dar cine-i prins la cont? Cine-i prins la cont? Oh my god. Opa! Te-am prins la colț. Da. GG. Dracu. O să fac chestia. Da, na. Ok. Mi-amintesc că în primele episoade mă jucam minigame-ul ăsta. Cu Sebi, poate. Oh my god! Ne aruncă pe toți în sus. Ok. Nu cred că sunt ca și câștigat. E 27 la 21. Dar se pot face comeback-uri, deci... Să dă rectul. Bine, mă, că l-a luat ieri. Da. Hai, GG easy. La la. Ce prost n-a fost. Nu m-am jucat de mult acum, atât încerc să bag abilități ca la LOL. Da, alea sunt abilități de jos, da, degeaba bag doi, că nu o să fac prea multe, dar... un fel de ultim, da, nu prea folositoare. Pentru minigame-ul ăla.
my god, are you so seriously? Seriously, man? What? Ok, am câștigat. Dar, na, haide să încheiem episodul pentru că cred că, nu știu de ce am făcut episodul ăsta, nu trebuie să mă plictisă din asta de plictiseală. Haideți să mai facem 2 dungeon-uri, iar după aceea încheiem de tot. Să ne ducem, nu știu, la Gobarul, la vreo 2-3 dungeon-uri. Oricum n-am ce face, asta e chestia, nu știu, mă plictisesc și am spus să prind ceva troll. Fuck. Asta, ce mă? Extra life? Ce? Mă băgăm din astea noi. Colector. Da, uite, aia și oricum tot felul. O, puii mei. Parcă sunt cu slow motion. Te fac saving cu mine. Ok. Haideți să ne ducem să facem. Hai de capul meu. Oricum nu putem să ne atingem. Vreau să mă duc la dungeon-ul ăla. Sau haide mă la Cantorie. Ia dacă el are de 10 ori mai faină. Asta, mi-a spart-o primul. Oricum. Ciocolată. Ciocolată. Haide, du-te. Ok. O să ne ducem la Vita mai dicul ăsta de aici. Să intrăm în el, chiar dacă nu știu cum. Hai, nu. Așa. Ne folosim și de dragon dacă totul avem. E că nu știu unde sunt ăștia. Da, fuck it, că mă plitece. Aici. E un pom pe aici, habar n-am. Sebita se duce după mine. Nu. Deci de aceea vin. Uite. Așa. Bineînțeles că mergi mai la știi de ce. Că l-am pierdut odată ca prostul. Murim, da. Căutam raiul foarte rapid. Bossul. Where is the fucking boss? Where is the fucking boss? Aici? The fuck, asta e ca un apăiurit. Oh my god. La. Trebuia să-l sun pe el mai întâi, dar nu credeam că facem ceva. Că ai făcut asta, nu? Ai ceva pe aici? Uite. Nu. Nu știu ce fac, nu mă întrebați. E ca un labirint chestia asta. E că o să mă pierd în el. Oricum. Haideți să nu mă prin chestia asta, deci, da. Cam asta a fost episodul de astăzi, sper că v-a plăcut, like, subscribe și da, ne vedem data viitoare, ceau, les!